Ideea este că, dincolo de doar a fi creativ în domeniul ăsta și a veni cu idei de campanii și cu concepte, într-adevăr, sunt și lucruri foarte, foarte serioase, pornind de la a crea diverse parteneriate strategice sau parteneriate pe zona de comunicare, parteneriate media, de la efectiv a menține relația cu anumiți clienți, a veni cu tot felul de idei de marketing, de campanii promoționale, de a face diverse materiale care presupun destul de multe ore, implică creativitate, dar implică și foarte multă muncă și focus pe lucrurile pe care le faci. În momentul acesta fac marketing și comunicare pentru Statis. Este un brand din Germania care oferă instrumente de comunicare și metode de business pentru companii, antreprenori și oameni care lucrează pe cont propriu. Ceea ce îmi place foarte mult la Statis în sine este partea că vine cu o inovație, faptul că toate instrumentele sunt bazate pe încărcare electrostatică și te poți juca foarte frumos cu ele în training-uri, ateliere, când faci o strategie de business, când ai o ședință de lucru cu colegii și așa mai departe. Asta ar fi practic business-ul în care 8 ore pe zi sunt cel mai profund angrenată și lucrez pentru a avea succes. Ulterior, în partea mea de timp liber, pentru că, din nou, am nevoie de creativitate și de multă joacă, organizez tot felul de ateliere pe zona de hobby, alături de business-ul familiei mele și de fratele meu și soția lui, numit business se numește Interactive University. Facem ateliere pe zona de hobby, de aranjamente florale, de quilling, cursuri de desen, de teatru și așa mai departe. Iar dincolo de asta, sunt implicat într-o comunitate care are legătură cu educația, în Universitatea Alternativă. Este un proiect foarte frumos, menit să revoluționeze educația din România și felul în care se întâmplă lucrurile acum. Acolo găsești practic un mediu în care poți să înveți de la antreprenoriat, la comunicare, resurse umane și absolut orice domeniu, în orice domeniu ai vrea tu să te vezi mai departe. Totul este personalizat, sunt o grămadă de profesioniști, ai o grămadă de procese care te ajută să devii la rândul tău un bun profesionist și asta îmi place foarte mult. Și printre altele, nu știu, tot timpul caut diverse oportunități, idei. Spre exemplu, mai nou am descoperit zona asta de facilitare grafică. În România nu este un concept foarte bine dezvoltat și, de fapt, și în afară încă nu s-a concretizat o teorie, dar în viitorul apropiat sper eu să ajung să fac lucrul acesta din ce în ce mai bine, să devin la rândul meu un facilitator grafic. Nu numai că pot să le creez, dar am și văzut destul de multe exemple în jurul meu, pornind de la incubatorul de afaceri din Universitatea Alternativă, unde o serie de studenți care au vrut să ia pe traseul acesta al antreprenoriatului au pornit la fel cu o idee, cum se pornește, fie că este un business pe cafea, să zicem, sau pe croșetat diverse papioane sau orice business, oricât de simplu, oricât de complex, oricât de creativ. Și au pornit prin a-și crea planul de business, au pornit prin a crea povestea, brandul, a pune toată pasiunea lor și tot talentul în a crea produsele sau serviciile pe care ei vreau să le ofere. Și au obținut ulterior și o finanțare, sume nu foarte mari, dar în momentul acesta funcționează și au propriul business în care lucrează zi de zi și primii clienți care să le și ofere bani pe munca lor și pe ceea ce fac mai departe. Deci, da, chiar cred că se poate, atâta timp cât, într-adevăr, pui pasiune în ceea ce faci, gândești destul de mult povestea respectivă, îi dai greutate conținutului și lucrurile pe care tu îl faci acolo și nu este doar un business în care vrei doar să faci bani rapid, pentru că, apropo, vorbeam noi mai devreme, doar să bagi repede bani în Google AdWords, în Facebook Ads și așa mai departe, fără să gândești cum se leagă totul și de ce faci asta pe un termen îndelungat, nu o să funcționeze. Întotdeauna s-au găsit soluții noi, fie că e vorba de criză în domeniul ăsta al marketingului online, fie că se întâmplă alte schimbări, întotdeauna marketerii au găsit diverse soluții creative prin care să ajungă la clienți, implicând și mai mult tehnologia, poate, sau mediile sociale care, la rândul lor, și-au tot schimbat regulile de-a lungul timpului. Mi se pare că totul este o schimbare și atât timp cât reușești să te adaptezi la noile schimbări, poți să reușești în zona asta de marketing.
Apropo de Biscube, mie îmi place foarte mult proiectul de când am aflat despre el. Chiar am discutat și cu câțiva prieteni legat de acest proiect și au spus că wow, este foarte interesant. Mi se pare foarte ok să găsești, dacă reușește să aducă specialiști foarte buni, mult mai ușor și să ajungi la ei mult mai ușor. Da, este greu uneori să identifici un specialist, dar atâta timp cât acel specialist are niște recomandări bune, are niște proiecte, un portofoliu creat, atâta timp cât există oameni care, într-un fel sau altul, acreditează munca lui și competențele lui, s-ar putea să fie într-adevăr un specialist bun, cu care merită să porți o discuție. Eu, la rândul meu, mi-am dat seama că sunt o persoană care conectează foarte mult oamenii între ei și poate că uneori recomand pe cineva și dintr-o perspectivă emoțională, fie că mi-este prieten, că îl cunosc de ceva timp și atunci îi ofer o anumită încredere, dar de cele mai multe ori nu prea m-am înșelat și, uitându-mă și la partea rațională, persoanele respective, într-adevăr, sunt oameni pe care te poți baza și cu care poți să lucrezi foarte bine. Și atunci, dacă există și un astfel de proiect cum este Biscube, care, dincolo de asta, se uită la oamenii ăștia mai mult cu perspectiva poate rațională, la competențele adevărate, la munca lor și cât de bine își fac treaba, înseamnă că specialiștii ăia sunt potriviți pentru a discuta cu ei și a lucra mai departe. Mediul de afaceri în ziua de astăzi mi se pare că este destul de aglomerat de multe business-uri, multe idei, unele foarte frumoase, unele care vor doar să supraviețuiască. Cred că suntem din ce în ce mai deschiși spre inovație, spre a atrage tot felul de proiecte, gadgeturi, instrumente, tehnologii în România. Din păcate, cred că momentan mediul nostru economic, politic nu susține atât de bine mediul de afaceri al nostru, pornind de la legislație, la zona financiară, la proiectele pe care le-am putea atrage și fondurile pe care le-am putea atrage. Poate că în timp lucrurile acestea se vor rezolva și sper din tot sufletul să se întâmple lucrul ăsta. Dar din discuțiile mele cu diverse companii, cu diversi specialiști, cu diversi antreprenori, mi se pare că începem să aducem tot felul de influențe bune, pornind de la Silicon Valley sau antreprenorii din afară pe care mulți dintre noi admirăm. Pentru mine, omul de afaceri tânăr, pentru că acest profil mă gândesc, omul de afaceri tânăr într-un mod ideal, ar trebui să fie o persoană într-adevăr deschisă spre a găsi tot felul de oportunități, spre a învăța, pentru că, realist vorbind, la început nu vei ști ce să faci. Când ai o idee, nu vei ști cum să construiești pe ea și ai nevoie de modele, de business-uri la care să te uiți, ai nevoie de specialiști în jurul tău care să te îndrume și să te ajute să-ți construiești cât mai bine ideea, să-ți faci planul de marketing, de business, de vânzări, toată partea financiară, toată partea legală, care iarăși este foarte stufoasă și nu ai cum să te descurci fără un avocat sau un contabil în zona financiară. Cunosc foarte mulți tineri care au idei de business, dar nu au curajul necesar pentru a se apuca de ele și a construi pe ele. Și de multe ori sunt oameni în jur care îi încurajează, hai, apucă-te, pentru că uite, poți să ajungi acolo. Și în momentul în care se apucă își dau seama că nu este atât de greu, că trebuie să treci un anumit prag, să începi să construiești puțin și apoi lucrurile se așează. Cred că trebuie să fie un om deschis, un om conectat. În momentul acesta mi se pare foarte important să ieși în lume, să te duci la tot felul de evenimente, la tot felul de ateliere, să te implici în diverse proiecte, pentru că de acolo poți să cunoști foarte mulți oameni de la care poți să înveți, poți să îți găsești tot felul de oportunități de a conecta business-ul tău și ideea ta de business cu alte proiecte frumoase. Asta ar fi curaj, dorință de învățare, deschidere și multă muncă. Mai ales la început, nu contează că sunt 12 ore, că sunt 24 de ore, nu contează atât timp cât crezi în ideea ta și chiar îți dorești să ai succes, atunci trebuie să pui mâna și să muncești pentru ea.